Salut, sunt Mario și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Bun, îmi pare rău că nu am filmat în ultimele zile, dar am avut o mică problemă de sănătate și de aceea nu am putut să filmez. Dar astăzi, iată-ne, sunt aici și astăzi vă voi arăta. De fapt, astăzi voi încerca să dresăm un păianjen. E bine, ați auzit bine. Să dresăm un păianjen. Mai întâi luăm name tag-ul și încercăm să-i punem un nume. Zic Hai Mario. Bun, ăsta va fi numele lui. Îl luăm. Haide, mă. Unde ești? Mai scriem o dată. Decât Mario Vlog, atât. Îl luăm. Un Mario Vlog, uite aici. Bun, eu zic să intrăm. Name. Poftim! What the fuck? Serios, hai să pune geama aici să nu iasă. Serios? Uitați aici, păianjen Mario Vlog. Credeam că nu o să reușesc să dresăm un păianjen, de fapt, încă nu l-am dresat. Hai să căutăm ce mănâncă un păianjen. Bun. Vom încerca cu un câine. Nu, cred că acel câine, lupul, va riposta și nu cred că se deloc bine. Bun, dar nu știm ce mănâncă un păianjen. Asta e problema. Aici sunt în grădină și nu am internet ca să intru pe Google să caut ce mănâncă păianjenul și mi-e lene să intru în casă. Mai stau să ies să pun pauza la video. Dar nu merge să legăm, asta e chestia. Mă uit așteptarea, că nu peste mine. Bun, hai să căutăm altceva. Dar întrebarea următoare e: cum se înmulțesc păianjenii? Mă întreb. Da, cred că nici nu se înmulțesc păianjenii. Da, nici măcar nu vine după noi păianjenul ăsta. Ia, dacă lovim, vine? No. Că vrea să evadeze. Hai să căutăm altceva. Vrea să mănânce. Nu, eu zic să punem carne aici. Să luăm toată carnea. În special cea crudă, fiindcă e normal să-i placă carnea crudă, nu prăjită, dar e... cred că îi place și prăjită. Hai să încercăm. Asta nu. Asta nu. Asta nu. Trebuie să scrie. Haide. Măcar să-i dăm drumul. În lume. Du-te, Mario! Du-te! Da, de fapt super.
Bun, nu știu ce să mai fac. N-am avut idei de vlog și plus că și seara au zis greli. Plus că n-am avut absolut nicio idee și nici n-am postat de mult și zic, mă, ce să postez eu, mă, se supără pe mine. Dar am găsit totuși o modalitate, uitați. Am încercat totuși să fac cu păianjenul ăsta. Atunci încercăm să dresăm un pasnic de iron. Încercăm să-l dresăm. Hai cu ăsta. Bun, facem unul fix aici. 1, 2, unul într-o parte, unul într-o parte. Și priviți aici. Bau! Și-a apărut. Bun. Nici ăsta nu merge să-l hrănești? Serios? Încercăm să-i punem un nume. Ba. Hai să-i punem numele Sam. Bun. Name. Haha, Sam. Incredibil. De fapt, cred că poți să numești orice în jocul ăsta. Dar nu cred că poți să-l legi. Ia să încercăm. Serios? Incredibil. Ia să ne urcăm. Hai să mergem. Deci, nu cred. Stați să vă arăt ceva. Nu pui totita. Stați puțin. Deci e incredibil. Pot să-l ridic. Incredibil. Haide, încarcă-te mapă, nesperit. Nu. Opțiuni. Și dăm așa. Deci uitați și voi. Deci e incredibil. Ia uitați. Putem să-l ridicăm cât vrem. Hai să-i dăm drumul de la înălțime. Să vedem ce o să se întâmple. Ne ducem. Hai să nu mai vedem norii. Ne ducem așa de sus încât să nu mai vedem nici norii. Și îi dăm drumul pasnicului să vedem ce se întâmplă. Moare sau supraviețuiește? Stați puțin. Așa e mai bine. Bun, mai bine dădeam pe survival, dar pe survival nu pot nici eu să zbor decât cu game mode. Adică pe creativ, asta înseamnă game mode. Și... Dar hai să încercăm totuși. Bun. Hop. Trebuie să dau un lash. Un lash. Unde ești? Serios? N-ai pățit nimic? Serios? Lash. Am. Haide cu mine! S-ar putea să apară pe YouTube o nouă serie de Minecraft multiplayer între mine și Mărgeanu Gabi, care se numească Minecraft ca boierii. Ei bine, ați auzit corect, Minecraft ca boierii. Vom juca pe un server făcut de mine. Încă nu e gata. Și vom juca, dar Gabi nu e încă hotărât dacă vrea să joace sau nu. Bun, ăsta a fost episodul meu de astăzi, sper că v-a plăcut. Să nu uitați să apăsați butonul de like. Și nu știu, ne vedem data viitoare.